Bun găsit la Deschide Lumea. În doar câteva momente ar trebui să înceapă repetițiile unei piese cu un titlu foarte controversat, care a trezit multe pasiuni în ultimele ore în România. Piesa se numește Blonda, Chiorul și Piticul. Regizorul ei spune că este o piesă interzisă de putere. Este vorba despre o piesă de teatru care a produs un scandal enorm din cauza titlului ales. Reprezentațiile au fost suspendate de directoarea sălii Dales din București. Ea spune că din cauza unui conținut obscen. Regizorul are însă altă versiune. Anne Tratner se află acum chiar lângă regizorul piesei, în direct dintr-un alt loc unde piesa urmează să aibă premiera, pentru că la sala Dales nu se mai poate. Bună ziua, Anne, te ascultăm! Am găsit un alt loc unde probabil va fi jucată din acest moment săptămâni în șir, poate luni în șir, asta dacă nu se pleacă în turneu în țară. Deja sunt pe ultima 100 de metri pregătirile pentru repetiție, actorii sunt în vestiare, se pregătesc să urce pe scenă, însă mai multe detalii aflăm chiar de la regizorul acestei piese, care ne-a asigurat că nu vom avea probleme cu CNA-ul dacă difuzăm pasaje din repetiție. Bună ziua, cu siguranță nu. Cu siguranță nu o să aveți probleme și cred că nici eu nu o să am probleme mai mari decât am avut acum. Care este cel mai obscen pasaj din această piesă? Poate fi redat acum la televizor la această oră? Nu știu ce ar putea fi atât de obscen. Nu. Deci nu știu ce aș putea să spun din piesă. Ar trebui să încep să recit aici toată piesa, iar cei care ne privesc acum să spună, da, domnule, uite, acolo a fost pasajul respectiv foarte obscen. Ținând cont de obscenitățile pe care le auzim la tot pasul, eu spun că piesa mea de teatru pe care am scris-o este destul de cenzurată de mine. Deci este mai obscen limbajul folosit de politicieni în Parlament zilele acestea sau la televizor? Să mă ierte Dumnezeu, dacă ies pe stradă și ascult, deja ar trebui să-mi bag doar în urechi. Deci piesa mea de teatru nu are nimic de a face cu limbajul pe care se spune că... Da, colega mea, Laura, are o întrebare. Da, Laura, te ascult. Știu că tu mă auzi, domnul regizor nu mă poate auzi, de aceea mă voi adresa ție și te voi ruga să-i adresez o întrebare și din partea noastră. Să ne spună care e de fapt subiectul piesei. Să ne dați mai multe detalii despre subiectul piesei, ne roagă colega mea. Pe scurt, dacă puteți face o sinteză. Pe scurt. Aș putea spune în felul următor. Fiecare dintre noi trăim o dramă. Fiecare dintre noi ne regăsim pe stradă, fiecare dintre noi ne regăsim într-un anumit domeniu în care avem datorii la bănci, avem credite de achitat, suntem disponibilizați, suntem sub papucul unui șef care vine și spune dacă nu faci lucrul ăsta, mâine pleci. Nu ai cum să comentezi. Lucrurile acestea le găsim în piesa mea de teatru. Cine sunt Blonda, Chiorul și Piticul? Au vreo legătură cu personajele politice? Blonda, Chiorul și Piticul suntem noi. Eu, dumneavoastră, colegii dumneavoastră, cei care ne privesc cu toții. Suntem blondă, dacă vreți, fiecare dintre doamne, la un moment dat și platinează un pic părul pentru că vrea să fie mai frumoasă. Într-adevăr, e o chestie interesantă. Piticul, cu toții la un moment dat suntem josnici pentru că nu avem curajul să spunem ce avem de spus. Dar să nu uităm că Piticul poate fi și un personaj pozitiv care, știți cum e, butulga mică răstoarnă carul mare. Credeți că mai există vreo șansă să jucați această piesă pe scena sălii Dales? Acolo nu. Acolo nu și îmi pare rău pentru că doamna directoare n-am înțeles de ce a făcut acest scandal. Ar fi fost o colaborare destul de bună. Eu și pe calea aceasta, dacă dumneaei consideră că am putea să reconciliem acest conflict, aș fi de acord să reluăm acest spectacol acolo cu beneficii de ambele părți. Ane, aș mai avea o întrebare gratuită tot acest scandal. Nu știu dacă este o reclamă gratuită. Nu este nicio reclamă gratuită. Da, Laura, te ascult. Ane, știu că i s-a mai reproșat regizorului faptul că a ales un actor care ar semăna din punct de vedere fizic cu președintele Traian Băsescu. Ne poate confirma că e vorba despre așa ceva și de ce a făcut această alegere? Vi se reproșa că unul dintre actori a fost ales tocmai pentru că seamănă fizic cu președintele Traian Băsescu. Confirmați acest lucru și dacă da, de ce ați făcut acest gest? Este o eroare. Este o eroare din partea celor care îl aseamănă cu domnul președinte. Nu seamănă deloc. Nu are nicio legătură. Deci nu are nicio legătură. El își trăiește propria lui dramă. Un profesor de geografie care, într-adevăr, aduce anumite reproșuri referitor la viața lui de zi cu zi. Și la un moment dat spune că sunt de vină și ceilalți, sunt de vină și cei care au fost, sunt de vină cei care vor veni. Tot răul este apăsat pe el. Deci nu are cum să fie președintele. Și mai multe detalii pentru cei care doresc să urmărească această piesă. Cât costă biletul? Unde o pot urmări? Este vorba de un preț de 250.000 vechi la Scena, în București, mâine, sâmbătă, la ora 20. Îi așteptăm cu drag dacă
vor mai găsi bilete. Va fi și un turneu prin țară? Vă gândiți la așa ceva? Da, deja am primit anumite telefoane și suntem așteptați. Cu siguranță, să știți că aș vrea să duc spectacolul ăsta în localități în care teatrul pătrunde mai greu. Chiar și conduse de reprezentanța ai PDL, nu vă așteptați la alte gesturi de cenzură? Eu nu fac politică, deci am o vârstă, aș fi putut să fac politică, nu fac politică, nu mă pricep la politică. Eu mă pricep să scriu piese de teatru și să le regizez. Atâta tot. Vă mulțumim, îi așteptăm pe actori pe scenă și pe dumneavoastră să îi coordonați. Noi vă rămânem aici, rămâneți la Realitatea TV pentru că veți putea urmări pasaje din această piesă în direct în minutele următoare. Pasaje în această piesă, mulțumesc foarte mult, Ane Tratner, din timpul repetițiilor. Vom sta de asemenea de vorbă cu actorii acestei piese de teatru, despre care regizorul spune că este un fel de micro-univers al societății românești contemporane. Ne vom întoarce la acest subiect, e foarte interesant.